afford a car like this. Cu majordom personal. Can I ask you one quick question? Kylie Jenner, Madonna, Rihanna. It is really possible to do this one. Acesta este Los Angeles. Vise, bani, vedete, magazine scumpe și mai ales supercaruri. Oricui ar plăcea să facă o tură cu aceste mașini, dar desigur nu toți își permit, eu inclus. De asta ne aflăm astăzi aici în orașul viselor pierdute pentru a cere milionarilor de aici o tură cu mașinile lor. Vom reuși sau va rămâne visul nostru pierdut, la fel ca altor mii de oameni care vin aici în LA să caute succesul și... Aici în LA găsim supercaruri peste supercaruri, așa că de ce să nu încercăm aici în Rodeo Drive, renumită pentru câte supercaruri trec pe aici. Și nu doar. Rodeo Drive este cea mai cunoscută stradă de shopping din lume, iar cu magazinele și brandurile aflate aici, nici nu cred că e cazul să vă fac cunoștință. Situat în inima Beverly Hills, acesta este locul unde vedetele de la Hollywood, miliardarii și până și familia regală vin să facă cumpărăturile sau pur și simplu să fie văzuți. Deja am reușit să văd câteva exemplare foarte faine de mașini. Yeah. I can't lose, I'm a pass through if I have to, teach them all like a classroom. Doar că nu este totul atât de roz cum pare. Nu va fi atât de ușor să reușim să obținem o cursă. Oare de ce? Ziua, mașinile stau mai mult timp oprite la semafor și am avea mai mult timp să vorbim cu ei. Dar la ora 10 seara, Traficul nu este atât de mare. iar asta nu este singura problemă. O fi Rodeo Drive un paradis al luxului, dar și acesta în ultimii ani a devenit mai mult un obiectiv turistic. 85% din cei care trec pe aici nu cheltuie un singur dolar în aceste magazine și doar se uită. Chiar și pe stradă, dacă până acum ați văzut doar supercaruri, realitatea este puțin diferită. E aici doar undeva 5% sunt mașini precum Ferrari, Lamborghini, Rolls-Royce sau altele la nivel. Restul sunt BMW-uri, Mercedes-uri sau Tesla, mașini de săraci mai pe scurt. Totuși, o fi ăsta motivul de ce acest challenge mi se pare atât de greu? Sau sunt doar niște scuze? Se pare destul de dificil să mă duc să vorbesc cu ei, să le cer un astfel de lucru. Cum vor reacționa? Vor accepta sau nu? Tu ce crezi? Scrie în comentarii înainte de a vedea acest videoclip până la capăt. Întrebările și grijile din capul meu care încercau să mă oprească la acel moment erau multe, dar cel puțin, fiind primul videoclip, am ales potrivit orașul în care să filmăm. Ceea ce îmi place aici în LA este că nimeni nu atrage atenția că ții o cameră în mână și vorbești cu ea. Tuturor le se pare ceva normal. Nici nu atrag atenția la acest lucru. Iar acum, dacă voi sunteți gata, să trecem la treabă. Să mergem la vânat și să vedem ce ne iese. Sorry. Prima încercare mai mult ne-am făcut de rușine. M-am apropiat de mașina aia, mi se părea că era doar șoferul. Dar când m-am apropiat mai bine să bat la geam și să întreb, acolo era și o fată. Nici nu a deschis geamul, ca să înțelegeți. N-am mai zis nimic și am plecat. Ok, că încercăm să furăm câte o tură cu mașina, dar nici chiar să stricăm întâlnirile la tinerii îndrăgostiți acum. Sper doar să nu continuăm așa sau va trebui să schimb titlul acestui video. După cum am și prezis, nu am reușit să facem nimic astăzi. Sau, mai bine zis, după rușinea de la prima încercare, am decis să merg acasă supărat și să continuăm în altă zi. Iar pe drum spre casă am avut timp să gândesc. Este prima mea zi în Los Angeles. Am niște emoții pe care nici nu le pot descrie. Atât de liniștit în suflet, nu știu, fericit. Niște emoții care n-am avut nici atunci când am ajuns în Statele Unite. Am ajuns acum în downtown, unde s-au cazat. Merg acasă după câteva ore de filmări și am niște emoții pe care nici nu le pot reda. Am dat atât de multe emoții încât eram orbit de acest oraș, după cum puteți vedea. Ziua 2. Desigur, începem cu forțe noi. Să vedem ce reușim astăzi. Sorry, sir. Can I ask you one quick question? I love this kind of cars, but obviously I can't afford one. Can you take me if you have the time for a little ride? Sure. It's okay. Have a great day. Prima încercare de azi, eșuată grandios. Dar comparativ cu cea de ieri, eu zic că am progresat ceva. One second. Can I ask you one quick question? I love this type of car. Can you take me on a little ride if you have the time?
Alright, have a great day, thank you anyway. Să începem poate cu ceva mai lejer și ajungem după și la Ferrari. Hello, sorry, can I ask you a quick question? Yes. I love this kind of cars. Is there any chance I can get a little ride with you? No, I can't drive around. I'm sorry. I Okay, gotta no wait for problem. somebody. Have a great day. Sorry, though. Thank you. It is fine. Poate că ar trebui să mă duc mai încrezut puțin. Deja este aproape ora 6 seara, iar noi încă n-am reușit să ne urcăm în nicio mașină. Nu aș vrea să pățim ca seara trecută și să mergem acasă. Pe jos. Hello, can I ask you a quick question? I really love this car. Is there a chance I can get a little ride with you? Asking you for question. Alright, have a great day. Nici azi nu prea ajungem la nicio concluzie, la niciun rezultat. Mașinile pe care le-am abordat până acum nu au fost cine știe ce. Alte mașini puțin mai deosebite nu prea am văzut sau n-am avut cum să le cer o tură că erau cam foarte departe de mine sau mergeau cu viteză și atunci n-am putut să mă apropii. Și cam atât și cu ziua 2 și cu acest videoclip. Mulțumesc pentru vizionare. Glumesc. Cu toate că după 2 zile de eșecuri, mai ales după ziua de azi în care chiar am încercat să obțin un da, No, I can't drive around. I'm sorry. simțeam că dedic deja prea mult timp și efort unui singur video. Dar după câteva zile, timp în care am filmat alte videoclipuri, dă un subscribe și activează clopoțelul ca să fii la curent când iese și următorul. Am decis să mă întorc. Ziua a treia pentru acest videoclip. Ne aflăm iar aici pe Rodeo Drive în Beverly Hills și continuăm să încercăm. Sincer, nu vreau să mă las până nu reușesc să iau măcar una, 2 ture. Am pornit iarăși foarte încrezător, dar știm foarte bine unde a ajuns încrederea în zilele anterioare. Nici azi nu prea ajungem la nicio concluzie. Sorry, can I ask you one quick question? What's one advice you can give to the young people like me in order to afford a car like this? I have no idea. Advice. Yeah. Don't buy a car till it's old. Have a great day. Ei bine, acest tip pare a fi mai neîncrezut decât noi. Deci, nu stăm chiar atât de rău. Nici nu am reușit să-i pun întrebarea care ne interesa cel mai mult, că s-a făcut verde la semafor, dar am înțeles că poate ar fi cazul să schimb puțin abordarea. Sorry, sir. Can I ask you one quick question? Can I have a little ride with you because I love this car? What's one advice you can give to the young people to have a car like this? Working hard, following your dreams. Thank you, man. Have a great day. Exact. Cu siguranță dacă reușim să strecurăm pe acolo o întrebare sau cerem câte un sfat, reușim să căpătăm mai multă încredere și să aducem șansele ca cineva să zică da de partea noastră. Până și câinele ăsta o duce mai bine ca mine. Lui e reușit să facă rost de o cursă, mie încă nu. Aici cu majordom personal. Wow. Din păcate, șoferul nu era acolo în mașină. Nu știu ce se întâmplă aici. Încercăm și un Cybertruck, de ce nu? Can I ask you one quick question? What can a young guy like me do to have success and afford a car like this? This is America, everything's possible. Like hard work. I know it sounds cliche, but it's Is like there any chance I can get a little ride around here with you? a little what? A little ride with you around here? Și exact atunci când nu mă așteptam, Come on, come in. Thank you, man. doar că mai rămânea o singură problemă. How do you open it? So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. It's my third day asking for people nice cars this, and you're the first one who accepted to take me. You're welcome. Să trecem la întrebări. What do you do in life? Are you filming? Yes. I own a company here in LA called Hair Queen LA. Sell human hair wigs to like all the celebrities. Oare dacă nu filmam, răspunsul era altul? Până și toată lumea de aici face gălăgie și sărbătorește că am reușit în sfârșit să obținem prima noastră tură. LA is a very good city. There's nowhere like America. America is the land of opportunity. How much does a car like this cost? About like 150. Sincer, nu m-aș fi așteptat atât de mult. How did you start? I came in the country at the age of 18. I didn't have any money. Couldn't even speak the language. I didn't know anyone in America. Just went to college. Then
lost, a bit confused, don't know really what to do. And I just like decided to sell my computer for like $500 to buy a hair extension that I started selling around different salons in Pasadena. So How old are you? I'm 31. So basically from 500, just had to have a vision. My goal was to like keep going until I open my shop. And after I open my shop, it just kept going. So there's really no country like America. Poveste de viață emoționantă și cu adevărat motivațională. When is your last time when you went back to Cameroon? When I first got here, I went 7 years without Okay. going to Africa. Is your family with you or it was? No, just by myself. Cu siguranță să fii atât de departe de casă, singur și mai ales îndelungat, nu este ușor. Dar exact astea sunt momentele din viață care te fac mai puternic. And then after 7 years, that's when I had enough money to be able to actually go home. And I've been trying to go home like every single year. So before you being 20 years old, again, hard work as people say, but consistency. The kids nowadays, they're going to start this day today. Tomorrow, they're going to be doing something else. After tomorrow, there's this new thing that's happening. They're doing so many things. You have to really have a vision without switching your lane so much. Because sometimes you could start a business and go a year and a half without start making money. But if you had quit the first year, you would have never seen that phase. Deci, consistență, focus și perseverență. Cam astea sunt calitățile pe care ni le recomandă. Parcă nici nu pare atât de greu, nu? One last thing would just be do what you're able to be able to do what you want to do. Un sfat simplu, dar care spune totul. Începe cu ceea ce poți face bine și vei ajunge să faci ceea ce îți dorești cu adevărat. When I started selling like human hair or wigs and stuff, people were like, oh, why are you selling hair? Hair is like for females, you know, or gay. But I know I could do this and I know I could make money out of it. So I don't have passion for hair, but I know I could study it, do it, be successful at it. And now that I have money, I'm able to like do all the things that I like to do. But in the beginning, I needed the money. Are sens, nu? The logo of my company, Hair in LA. You could look it up on Instagram. What's the best way to invest $1,000 today? What do you think? I would start a hair business. Because I Right. started my company with $500. I would do the exact same thing I did. It's a business that people don't really like. It's underrated. People don't really talk about it. People don't do it as much, but you could make a lot doing it. But I think only here in LA, somewhere else will not work. You'll be surprised. Look around. Her hair is colored. That's a client right there. That lady, her hair is colored. She got a haircut. That lady, her hair got colored in black. That other lady, she got color. She got highlight. Ok, să zicem că puțin m-a convins. I'm telling you. You're professional. Where did you learn everything? In the beginning, I didn't know anything. In the beginning, I was just selling extension, which is very easy to understand. And then when you get in the industry, that's how you learn and that's how you're able to build something for yourself. But the key is not to like know everything from the jump. Just start learning and just be passionate about it. Deci, secretul este simplu. Doar treci la treabă și restul va veni de la sine. Back then, when it comes to like hair extension, that was very taboo. I mean, people that wouldn't talk about it. And then we had the Kardashian effect. Kardashian, when they start like changing their hair, changing their color. Now all these females, they want to copy Kim Kardashian. Who was your most famous client? Kylie Jenner, Madonna, Rihanna. Wow! Do you consider yourself successful at this point? No. I wanted to be happy and now I am happy. Therefore, I am successful. You know, my goal growing up was to be able to start a business, have a job when I was very young in Africa. I prayed to God that blessed me with a job where I'm able to make $300 per month. Today, on a bad day, I could make easily $5,000. Nu rău deloc, ce să zic, și-a depășit cu mult așteptările. So obviously a level of money that's always bigger because you're gonna see people that make $100,000 per day. Then you see people that make like $1 million per day. If you get caught up in the chase of money, it's a fun game to make sure that you are happy because there's always going to be a bigger number. Be grateful for what you have, For what you but have. always try to do more. Do more. Păi, normal că nu puteam fără să dau și eu ceva de la mine. Because it's a journey. It's like a game, right? You keep going and then you hit maybe 80 years old, then you die. People don't think about that. They're just like live, just trying to get better. But now it's important. Iar acum, marea întrebare pe care probabil toți dintre voi care priviți acest videoclip vă puneți. It is really possible to put this money. What? To get so much money? But you spoke to me, right? You got here when you were 20 years old. I came when I was 18 years old. You come from Romania. Compared to Africa, Cameroon is like a third world country. If today
I am talking to you here. I've been here for like 13 years. That tells you that the dream is alive. I am the dream. Zero money, couldn't speak the language. 13 years, boom, I am where I am. Deci da, cred că a fost destul de clar. How much time did you learn English? I'm still learning. It's still a process. When I came, it was hard. Chiar să văd în ochii lui greutățile prin care a trecut ca să ajungă aici unde este astăzi. But you know, by just talking to people, being in business, being passionate about your business. I play soccer also, so that really like helps because I'm mobbing with people that speak in English, and that's how you learn. Ați înțeles bine? Faptul că nu știți limba nu este o scuză bună. You want me to drop you off when I got you? No, it's okay. You sure? Yeah. You have Instagram? I'll follow you. Yes. Și cam aici se termină plimbarea noastră, dar cel mai important este că am reușit să păstrăm legătura. Next time you're in LA, you need to come and see me. My Yeah. shop is not that far from here. And I will invite you to my shop and I will show you around. Abia aștept, dar depinde de voi și de câte like-uri reușim să strângem la acest video. Așa că nu mai aștepta și apasă butonul de like. Good luck with your business too. Thank you so much, my friend. Good luck. Bye-bye. Nu pot să cred că a reușit niște emoții incredibile. Cybertruck-ul incredibil, dar eu vreau un Lamborghini sau un Ferrari și o să reușim să facem asta astăzi. Abia acum începe distracția. Din păcate nu. Nu aceasta este mașina în care ne urcăm astăzi. Got a monster inside of me. You better watch out if you ain't got enemies. Aici trebuie să recunosc că am fost cam prost. Am ratat o șansă foarte mare. Era foarte multă lume în jurul mașinii și am ezitat să-l întreb. Voi ce ziceți? Oare dacă încercam, mă plimba și el o tură? Uitați-l cât de agresiv este acest Dodge. Nu știu dacă era cineva în mașină, geamurile erau prea întunecate și uite așa, încă o șansă pierdută. Aici chiar am avut un început de încercare, dar când m-am apropiat am văzut că ambele locuri din mașină erau ocupate. Ce să faci cu supercarurile astea? În timp ce căutăm și noi o tură cu o mașină puțin mai serioasă decât Cybertruck-ul, protestele continuă și ne fac obiectivul și mai greu de atins decât deja este. Sau poate că... Nu, ca de obicei, încă o șansă pierdută. Am ezitat iar și Ferrariul nostru a plecat din nou. Dar, din cauza traficului creat de protest, am reușit să-l ajungem din urmă la următorul semafor. Iar de data asta nu am putut să ezit din nou. Și efectiv, fără să mă gândesc, am luat și am sărit în mijlocul drumului. Sorry, can I ask you a quick question? Can I have a little ride with you because I love this car and will be incredible for me. Iar pentru a doua oară la rând, Really? Thank you, man. exact atunci când cel mai puțin m-am așteptat, You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get e bine, da, am reușit. responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you? Să mergem la plimbare. We're gonna take like video just on this side. Oare de ce a acceptat dacă nu vrea să fie filmat? I'm Sergio, by the way. Nice to meet you. Nice to meet you. Where are you from? I'm from Saudi. What do you do for a living for affording a car like this? Stock market and real estate, but mostly back in Saudi. I come and stay here like 6 months, then go back to Saudi. You like living here? Yeah, it's nice. The weather's nice. Încercam să-i pun întrebări omului nostru, dar după cum puteți vedea, emoțiile în acel moment erau prea puternice. My dream is becoming true right now. Enjoy it. How old are you? 20. So you're still young. You could like achieve a lot. I'm 31. God bless you. Thank you so much. I'm happy that you're enjoying it. Enjoying it e puțin spus. După 3 zile de încercări în gol, acel moment nici măcar că mi se părea real. What advice can you give for young people to achieve their dreams and to achieve success? Whatever you go through, whatever you
pass by in life. Whatever doesn't kill you makes you stronger. That's all I can say. There's nothing impossible in life. Everything's possible. Undeva mi se pare că am mai auzit ceva de genul. This America, everything's possible. So you never know what happens today. You never know what happens tomorrow. Aici chiar are dreptate. După atâtea zile de încercări eșuate, No, I can't drive around. I'm sorry. chiar nu m-aș fi gândit că azi ar fi fost ceva diferit. Finally I made it, and I can't believe it's a Ferrari. How much does a car like this cost? This is like 320,000. Why you choose the Ferrari? I love Ferraris. Să-mi spuneți voi cine nu le-ar iubi. Doar uitați-vă ce gălăgie face. Take any opportunity. Regret doing something more than regretting not doing it. What's the best way to invest $1,000 today? There's more than one way to do it, but it depends on what do you love to do and what do you understand. If it's up to me, I would say stocks, because I understand in stocks, but there's other people that understand crypto. Always do what you think that you do the best, you love to do, because you're going to give more at that thing. Iarăși, dacă ați fost atenți, exact același lucru l-am mai auzit undeva. Do what you're able to be able to do what you want to do. O fi asta doar o coincidență sau chiar este asta secretul succesului? If all you think about is just a benefit, you're gonna think a lot about it. I put money in a stock or in a real estate, I forget about it. It might go like 50%, 80%. That's how things go. So you have to be patient. You need to learn before you need to like at least just to know what are you doing, what are you getting into. If things go to the wrong way, you know how to get out of it the right way. Deci, din nou, răbdare, perseverență și să începi cu ceva la care chiar te pricepi. Cu siguranță, după ce am vorbit doar cu două persoane, nu putem trage concluzia că exact acesta este secretul succesului. Dar în același timp, faptul că două persoane care aparent chiar au reușit în viață ne dau aceste sfaturi și exact aceleași sfaturi, nu poate fi doar o coincidență. When did you came here for the first time? 1998. I was like 5 years old. Then, past 7 years, I've been staying here for like 6 months a year. Have your parents helped in your success? Yeah, for sure. To be honest, in the beginning, my father made me like work with him. So that's how I started getting into real estate and stocks, and I had my benefit from that as experience and gaining money. And now, like, thank God, it's getting better and better. Ba chiar foarte bine, aș spune eu. I wish you good luck and help you achieve whatever you want to achieve as soon as possible. And I'll be following you on Instagram. Doar că aici nu a fost chiar așa, dar revenim la asta mai târziu. Are you married? No, I'm good like this. I'm good with my own family. Going when I find the right person, but now I'm good the way I am. Cu așa mașină și eu aș fi bine. Now I should go back home. Sure. I should say Thank you so I hope much. you enjoyed. I don't want to like say that like you have to leave, but No. Thank you so much. Thank you so much for this experience. Have a great night and God bless I'll you. follow you back on Instagram, and I'll be catching up on you whenever you come. Just please text me, or when you want to come decide to text me. Ei bine, aici, cum am mai spus, nu a fost chiar așa. Cererea de urmărire pe care i-am dat-o nu a fost acceptată niciodată. Iar pentru ceva timp, nici măcar nu-i mai găseam contul. Din curiozitate, am încercat să caut numerele de matriculare pe net și am găsit exact mașina dată la o firmă care închiriază mașini de lux. Voi ce părere aveți aici? Faptul că această mașină este închiriată schimbă succesul acestei persoane sau doar ne-a lăsat mințiți? See you I'll be more soon. than happy to see you. Thank you. Sid. Thank you so much, Sid. Good luck with everything. Bye. Părerea mea e că nu prea schimbă nimic. Rămân la fel de recunoscător că mi-a îndeplinit acest vis și că a făcut acest video posibil și la urma urmei chiar și să închiriezi un Ferrari cu 1000-2000 de dolari pe zi se poate numi succes. Cu siguranță nu oricine o poate face. Deci nu pot să cred că reușit. N-aș fi crezut niciodată că aș fi mers chiar într-un Ferrari. Asta era prima opțiune, cea pe care o doream cel mai mult. Aici se văd în ochii mei emoțiile pe care le aveam când am coborât din mașină. A fost pur și simplu incredibil. Acum sunt spre hotel. Nu pot să vă descriu ce emoții poate transmite o simplă mașină. Mă emoționează cel mai tare persoanele cu care am stat de vorbă, nu mașina în sine, dar niște persoane de succes de la care am putut să învăț, de la care am putut să cer sfaturi.
lucruri pe care le puteți auzi și voi în acest videoclip și să vă inspirați din ele. Și sper că chiar așa a și fost. Sper că acest video a fost interesant pentru voi, dar că în același timp ați reușit să învățați ceva, la fel ca mine. Așa că nu uitați să rămâi abonat la canal, deoarece acesta este abia primul videoclip din multele la fel de incredibile. Următorul videoclip.